De câte ori privesc în urmă, Mântuitorule iubit, plângând îți mulțumesc, Iisuse, că de păcat m-ai izbăvit. De câte ori când stau pe gânduri și meditez la Sfânta Carte, plângând îți mulțumesc, Iisuse, că m-ai iertat de grele fapte. Căci din slăvita ta cetate, din paradisul cel de sus, te-ai coborât în lumea noastră să fii scuipat, apoi străpuns. Sărați dureri ce n-au cuvinte și nici măsuri se pot descrie, ce suferință cu răbdare să pot a fi în veci cu tine. De câte ori citesc Scriptura, plâng, Iisus, de bucurie, căci am aflat că la Golgota mi-ai dat iertare pe vecie. Iisuse drag, eu n-am cuvinte, căci nu cu vorbe te slăvesc, ci cu trăirea prin credință mereu, Iisus, îți mulțumesc. Căci am nădejdea ancorată în stânca veacurilor vii, căci mai puțin și încă o dată, Iisuse scump, ai să revii. Dorința ce o am, Iisuse, pe globul nostru pământesc, să-i chem cât mai curând la tine pe toți cei ce se pocăiesc. Mai cercetează tu, Iisuse, prin Duhul cel trimit de sus, să aibă cât mai mulți chemare să se întoarcă la Iisus, căci lumea cu a ei plăcere vor trece și se va uita, dar cine ție îți slujește, rămâne veșnic pururea. Amin.